Neața, numesc Cocu și bine am venit cu un video special care cred că va fi de folos, în care vă arăt cum să reveniți la vechea interfață a YouTube-ului. Eu deja am făcut-o, deci nu vă faceți griji, merge după cum vedeți, vă puteți da seama. Tot ce trebuie să faceți este să țineți apăsat control, adică câtele shift și J, și vă băga aici. Uh, Este consola, acum ar veni a uh, Google Chrome-ului. Cred că asta merge și pentru Mozilla, dar nu sunt sigur. Uh, ok, deci trebuie să băgați o comandă de asta, după cum o vedeți, care o să o aveți în descriere, prin care puteți să reveniți la vechea interfață a YouTube-ului, care e simplă, e frumoasă și e ușor de înțeles. După ce ați băgat asta, Enter, un X și un refresh la pagină și ta-ta, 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 ați revenit la vechea interfață, care e perfectă așa cum e. Și hai cu încă un subscriber să ajungem la 600, știu că puteți. Uh, da, baftă cu noua cu vechea interfață. Ciao.